până în ziua de astăzi. Cine nu a fost la fondul și trebuie să-l promis? Cred că vine ușor dumneavoastră să plătești tot. Ce pui pe voluri? Nu, Ștefan, vă lăsați, filmat că... Nu, dumneavoastră ați venit în localitate, cum a spus, eu am venit în localitate la voi, Noi da? am fost invitați, domnul primar, vă rog, confirmați că ne-ați invitat. Omul se filmează, dacă omul nu vrea să-l filmează. Nu, și noi Nu nu vrea să spațiu filmeze. public, Și spațiu public, dar și spațiul public, dreptul omului. Este la 1 februarie, este legea, pentru că fac permisiunea mea, n-are să mă filmați, să mă postați pe internet. Mai consultați legea, vă rog frumos. Vă duceți la dumneavoastră acasă și faceți ce vreți. Aici sunteți la primărie. Da, Suntem la asta e primărie, dar nu intimidare vrei să din partea primărie. conducerii statului. Dumneavoastră nu să vreți zania asta, pentru că mai bine să lucrați și dezvoltați. Eu am spus un cuvânt. Și al dumneavoastră noastră pe care dispăreți și mergi mai puțin în lume. Eu am spus un cuvânt. Nu să le ducem să fie. Pentru că persoane care intimidează să nu întotdeauna mă văd, pentru de ce intimidează? S-au trăit bine atunci când s-au trăit, că trăiau foarte bine pe picior larg, dar acum încercăm să dezvoltăm, să trăiască copiii noștri, fiind cei care au trăit cât de cât în greutăți și nu ne permite. Asta este o strategie bine calculată. Cine a trăit bine să trăiască bine, dar cine a trăit slab să trăiască slab și tot să fie sub jugul la cei care au trăit bine. Doamna Olis, Da, o spuneți. întrebare. Da, spuneți-mă. Ca să trăiască satele bine, trebuie și lăsate toate atribuțiile, ca și, începem de la amalgamare, ca și primărie, și ambulatorii, și cum la voi este cu medicamentele și așa mai departe. La noi în sat, din asta nu e nimic. Și dacă ne mai luat, ne mai ieșe primăria, rămâne satul în diopște, fără nimic. Ei, stai ulea, ei... În cadrul procesului de amalgamare dispare doar funcția de primar, secretar a Consiliului și funcțiile de contabil. Și apare funcția de viceprimar, de alertă și tot îți acești bani și deși dar să iei primărie, eu nu înțeleg. Fix aceleași cadre rămân posibile. Hai, eu înțeleg și vom membru al guvernului să vii și să ducă propaganda asta, dar pentru eu nu cred. Uite, ai dat întrebare, ai schemă, Eu nu am pierdut. Și cunosc eu. Dumneavoastră a fost, dumneavoastră cu domnul Ion a fost la domnul ministru. Și dumneavoastră, eu mai tare și optez. Țineți minte că am fost și nu s-a spus așa. Dacă dumneavoastră, dumneavoastră nu cunoaște care e situația, v-a spus, ca să vă facă drumul, doar eu am prezentat, ați văzut și am prezentat la domnul la ministru, domnul Bolea. Respectiv, și v-a spus, începeți proces de amalgamare ca să beneficiați în procesul de amalgamare, să beneficiați din drum. Păi ia că asta este și la noi. Dacă noi începem proces de amalgamare propus cu Crane la Sălcuța, respectiv noi intrăm direct cu drumurile noastre în ceea ce ținem procesul ăsta de amalgamare ca să fie reparat. Eu cred că... Eu scot de părere.